Până acum nu știam că există niște condiții și niște criterii, niște etaloane pe care trebuie să le îndeplinești ca să fii integrat într-o societate. Și data de 17 decembrie și evacuarea care a avut loc m-a făcut să mă gândesc la asta și la societatea în care trăiesc eu de fapt. Ziua de 17 decembrie coincide cu evacuarea romilor de pe Coastei, în Patarât, și în același timp coincide de fapt cu nașterea unei mișcări de rezistență și de protest a romilor atât din Coastei cât și din celelalte colonii din Patarât împotriva rasismului și împotriva excluziunii și segregării la care primăria i-a supus în toți acești ani. Ziua de 17 decembrie mi-a demonstrat că siguranța unui cămin nu există, pentru că oameni, împreună cu copiii lor, împreună cu familiile lor, au văzut cum casele lor sunt dărâmate, cum ceea ce au construit o viață nu mai există. We've all heard about evictions of Roma settlements in my country, Sweden, in Paris, in Romania, but I have never ever heard about an eviction which took place 7 days before Christmas in -20 degrees Celsius, involving 100 children. Pentru mine 17 decembrie reprezintă două lucruri. Pe de o parte, ziua de 17 decembrie și evacuările celor din coaste este un simptom al unei probleme structurale care există în România începând din anii 90, probleme care nu au fost asumate pe deplin nici de autoritățile locale și nici de autoritățile statului. Și după cum vedem, încă există această problemă, deoarece foarte mulți oameni sunt în continuare amenințați cu evacuările, atât în Cluj, cât și în București și în alte orașe mari ale țării. Pe de altă parte, 17 decembrie a marcat începutul unei lupte care a reușit să introducă această temă a segregării și a excluziunii sociale în presa mainstream, în discursul politic mainstream, care totuși reprezintă un progres față de un aparat discursiv care de 25 de ani a redus într-o oarecare măsură la tăcere lupta acestor oameni și a transformat practic segregarea și excluziunea într-un subiect mai degrabă tabu. Evacuările unui grup de oameni nedorit sunt acțiuni ale unui stat totalitar. Evacuările forțate care au avut loc sunt acțiuni care nu credeam că se vor întâmpla în Cluj. Nu aș dori să trăiesc într-un oraș în care chiar aceste amenințări se fac din partea autorităților și cred că este nevoie de voință politică foarte focusată ca oamenii și copiii care au fost în situația asta să-și regăsească locul în oraș cât de repede se poate. Și nu cred că numai locuirea este importantă, ci trebuie să construim o comunitate în care acești oameni care în momentul de față trăiesc în Patarât se simt concetățeni cu noi și că facem parte din aceeași comunitate.